Așa arată un autobuz de dormit în Vietnam. Mare atac de panică ce am aici în autobuz. Dacă aveți claustrofobie, nu știu dacă recomand. Trebuie neapărat să vă arătăm cea mai ieftină cazare pe care am avut-o în viața noastră și atenție, include și micul dejun. Deci asta este Elveția Vietnamului. Uitați-vă aici unde am ajuns, ce superbitate de oraș. Am găsit vinul minorității, așa se numește, vinul comunităților etnice de aici. Mamă, cred că e cea mai bună chestie pe care am Nu cred, dă-mi pace. Se confiscă. Iar la interior este acest curry de porc. Vă dați seama ce savoare e aici? Ce vrei de la mine? Nu. Nu-ți dau. Salutare, prieteni! Deci lucrurile încep puțin cam agitat pentru că avem un transfer de făcut și mergem din Hanoi, deci din capitala Vietnamului, către Sapa, adică o regiune montană, la granița cu China. Unde e Alex? Aoleu, l-am pierdut. Ce faci, mă, iubire? Suntem cu toate bagajele? Se pare că asta e coada. Stai să întrebăm. Imediat, că vrem să vă arătăm cum... Salută și tu! Salutare! Oh, să te puizat total cu bagajele. N-a fost intro-ul ăla clasic cu salutare, oameni buni și frumoși. Oameni buni și frumoși, suntem leșinați. Deja. Și așa a început episodul. Sper să ne urcăm în ăsta roz, dar nu știu sigur. Hai să întrebăm. Am identificat autobuzul, am pus bagajele. Și că avem și Wi-Fi în interior. Scrie pe ăsta, da. Să vedem. Dar vezi ce autobuz frumos, mai bine cu Hello Kitty? Este preferatul meu ăsta, clar. Hai să vedem cât de confortabil e, ce facilități avem înăuntru. Recomandarea mea este să veniți cu încălțări ușoare, că trebuie să vă descălțați când urcați în autobuz. Da? Deci e acel moment. Deci se face controlul șosetelor. Și cu alea. Pentru... să spui încălțele. Arată super cozy. Ia uite ce frumos e, iubire, facem disco night. Așa arată un autobuz de dormit în Vietnam. Ce așa complicat să te bagi, deci mai bine aveam sus, eu nu mi-am dat seama că putem să stăm și jos. Aici jos chiar e super ciudat, iubire. Doamne, cât de ciudat e, deci dacă aveți claustrofobie, nu știu dacă recomand. Noi n-am putut să ne alegem locurile, că dacă aș fi știut, aș fi ales sus, sincer. E mult mai aerisit sus și totuși oamenii îmi pare că au dificultăți. Asta e, închidem ochii sau ne punem pe burtă și nu ne gândim. Uite cât de ciudat e spațiul, nu ți se părea că sus era mai bine? Era mai bine și sau așa. Iubire, nu poți ții picioarele acolo, să vină capul cuiva acolo. Alexuțul meu, ia uite-l, dacă stă așa. Iubire, acolo stă cineva, te rog eu, bagă picioarele sub ăsta. Ce părere ai de condițiile din autobuzul de dormit din Vietnam? Am o singură întrebare. Câte ore facem până acolo? 6 ore intens. Hai, de super, domnule. Deci mă crezi că eu am un atac de anxietate în momentul ăsta? Am impresia că mă sufoc? Te cred. Vai de capul meu, bine că nu e noapte, deci dacă era și noapte, era mai rău, măcar aici avem geamul ăsta. Mare atac de panică ce am aici în autobuz. E un domn în spatele nostru, câți ani are iubire, oare? Cred că 80 ceva. 80 plus, domnul de acolo din spate, se vede, ia să vede. Domnul acesta și călătorește singur. Dar mie îmi place aici, cred că așa e dacă conduci o mașină sport, cam asta e poziția. Sper să nu apară vreun picioruș în spatele nostru pe la ureche, că îi văd pe oameni sunt desculți, știi? Miroase și un pic a parizer. Eu Da. deja... Eu m-am gândit cum aș putea să exprim experiența asta în câteva cuvinte, într-un mod optimist, și ar fi ceva de genul, eu cred că se putea și mai rău. Asta e clar. Când n-ai ceva prea bun de spus, poți să gândești că sigur era vreo variantă în care să fie mai rău. Eu mă gândesc că avem totuși aer condiționat, deci nu se simte așa sufocant și e lumină. Na, ne-am luat niște pastile de rău de mișcare și dăm înainte. 6 ore. Deci clar puteam să mergem și mai mult cu autobuzul ăsta. 6 ore e o distanță lejeră. Ești de acord? Sunt super de acord, că este o experiență memorabilă și mi-era dor de ea. Până ajungem, cred că o să am febră musculară dacă tot stau așa să mă ridic când filmez. Ia. Vezi? Mie mi se pare că asta e de fapt un avantaj. 3, 4, 5. Ok. Facem fitness. Nu este slipper bus, ăsta este fitness bus.
Hai, drum bun, Doamne ajută să conducă bine nenea, să ajungem cu bine la destinație și încă o amintire deblocată. Da. Gata, ne mișcăm. Centuri avem? N-avem? Avem centuri. Oricum, dacă e ceva, cum punem frânele, dar nu toți în papete. Hai mă, Vire, nu mai zice așa ceva. Este mai aici la cușculiță. E fain. Oricum, era și varianta de cabină. Varianta de cabină cred că era mai rea, Vire. Puteai să-ți iei cabină și era puțin închisă și cred că mi-ar fi dat și mai rău claustrofobie. Da. Pa, noi! Bye! Sapa, venim! Sper că ne-am urcat în autobuz care trebuie, dar mai experiența e importantă. Călătoria e importantă, nu destinația. Peisajul pe afară e destul de gri, așa, sau poate o fi și folie pe geamul, ne dăm seama. Noi între timp ne-am pus să muncim aici, să vină vlogul nou. Suntem cu sculele în desfășurare și sperăm că o să reușim să-l și urcăm astăzi. Autocarul vine pregătit și cu niște papucei când te dai jos. Da, ăștia asta ai mei, cred că mi-a călcat toată lumea în picioare. Ei se numesc Stinky Slippers, sunt un model atipic. Că arată chiar bine. Pentru tine arată bine. Seamănă cu aia de la mine de la țară, de se vindeau la magazin. La unde țară vindeau așa se- pufuleți, nu știu ce, mai vindeau pijamale și papuci. Dar doamna din spatele tău cine e? Nu știu, chiar am crezut că e reală. Problema e că la mine mâncap așa doar cu un sfert de picioruș, dar aia nu ne putem plânge de condiții. Deci autocarul a făcut aici o oprire. Popas. Da, un popas unde putem să servim de mâncare, diverse chestii care mai de care. Iar aici avem un magazin unde poți să-ți iei, uite, inclusiv din asta de fumat pe bază de bambus. Să explică puțin care e treaba, ce se întâmplă. Nu știu, dar uite cât costă asta. Ia, cât e? 200 de 200 de mii. Nu e foarte scumpă. Deci ei fumează, bag aici, stai ca să ne sticlu doamna aranjamentul, pun aici un tutun ăsta foarte tare și pe aia tragi. Deci tragi fumul din bambus. Super sănătos. Da, e ceva sănătos cu filtru, deci dacă vreți să fumați varianta cu filtru, ce? Trebuie să plătim la baie. E, serios. Mă gândeam dacă ai bani la tine. Ia, hei, cât e? Și nu poți să-i plătești și noi, trebuie să ții la mine așa. Trebuie să intrăm așa, nu mă vedeți. Ce, a strigat la tine? Hello, hei, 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 zici Păi că era ai ajuns la aici, mergem înspre țară, așa, mergem mai ca la țară. Eu mă ce să plătesc toamna aia, că am văzut că era coadă aici. Ia, că ți arată. Deci nu se intre la baie fără bani, n-ai bani, faci pe tine. Am oprit să se era mai de făcea evaziunea. La baie. Hai cam aici la Sapa, uite ce distracție sunt. Hello! Hello! E un frig aici și miroase a lemne. Deci s-a făcut foc în sobă, nu mai putem de frig. A fost bine. Ia uite și pe azi din Novicescovici aici se încalță. Toată lumea, tot autobuzul așteaptă. Tot autobuzul așteaptă după tine. Au fost niște serpentine, am venit dincolo. Doamne, ce serpentine, am zis că nu știm cum ajungem. Și acum ne bucurăm aici că e o senzație în asta așa de iarnă în toată regula, deși nu e frig. Deci e o iarnă fără frig. Dacă ați înțeles cum poate să fie treaba asta. Eu abia aștept să mergem la cazare să basculăm toată nebunia asta de avem pe aici, de trebuie să ne scoatem ghiozdanele și așa mai departe. Ca mai apoi să mergem să mâncăm ceva iubire. Eu aș mânca aici un vin fiert și aș bea o coastă de porc, așa ceva. Faci mișto? Da. Informație foarte importantă până nu începe să plouă de nerupe. Biletul a fost 45 de lei pe persoană și vă lăsăm aici un link în descrierea videoclipului în caz că vreți să-l accesați pentru viitor. L-am găsit și pe Queen aici, el este regele. Queen, you are in YouTube here. Everybody sees you. Ia uite aici la Queen, deci se vede că face transport de N-ai mai văzut la oraș așa ceva? Nu, dar știi care e faza? Miroase foarte nostalgic în mașină. Nu? Deci miroase cum miroseau mașinile pe Odată. vremuri. Da, așa Deci e. nu vine să cred, m-a transpus în copilărie instant. Queen, I open the window. Deci asta este Elveția Vietnamului. Uitați-vă aici unde am ajuns, ce superbitate de oraș. Chiar vorbeam cu Iasmin că cred că vrem să facem Revelionul sau Crăciunul sau ceva aici. E prea frumos. Merită să faci asta măcar o dată în viață. Music! Mamă!
No ticket, auzi mă frate, aici muzică, fără etichete, fără nimic. Deci Queen senin numărul lui Queen că este un ghid de adevărat cu știe de toate. Am ajuns la noi la hotel. Hotel de Ghisi? Yeah. Hello. You booked 3 nights, 3 night. 1 room for 2 person. Yes. Yeah. E mișto cazarea că aici e și masă de biliard, frumos, joci o bilă, uite ghiozdane acolo, frumos. Doamna știe engleză? Information for you at our home day. Ok. Yeah, we have Wi-Fi, password, password Wi-Fi. Okay. Breakfast time included for the room for you. We have from start 8 a.m. to 9:30 a.m. finish. Ok. My contact. If you need anything, you can contact with me every time. Aha. Late night or overnight is okay, no Late problem. night, overnight. Yeah, if you need anything, you can Okay. call me, Okay. contact with me, no problem. Super, amazing. Doamne, e super drăguț. E spiritul. If you anything want more information, contact with me. Okay. I'll stay here. All the time, every time, and every night. It's okay. It's but okay. for the late night, call me happy eat brand and I can say hello. Okay. What's Okay. your name? Message I don't can see. My What's- name Tham. Tam. Yeah, T-S-A-M. Tam. Yeah. Okay. Tham. T-S-A-M. Nice to meet you, Tam. Nice to meet you. Thank you. Deci doamna ne-a luat asta, nici măcar nu l-a lăsat pe Alex să ia din mână, deci cu forța i-a luat bagaj. Și e greu ăla, vă zic sincer. Bine, nu e extrem de greu, dar are vreo 10 kg. Ia, am ajuns. So room number 201. Ok, Yeah. For the key in the door. ok. Ia. Wow, so Yeah. big. By night, if you cold, you can turn on heat the blanket. If warm in the bed, you book room 2 bed and balcony. Wow. Yeah. În balconii. balconii. Toilet and bathroom here. Some... Ok, yeah, I don't. Toilet and bathroom. Okay. Hot water. I'm turn on for you really. In the left hand side, you can take a shower now if you want. Aha, it's already Yeah. open. Aha. Toilet paper, shampoo and gel Wow, bath okay. towel it included for you. Wow, thank you very much. Very good. Trebuie neapărat să vă arătăm cea mai ieftină cazare pe care am avut-o în viața noastră. Și atenție, include și micul dejun. O să aflați imediat cât costă, dar pentru că a fost turul foarte rapid înainte, vă mai prezint eu puțin. Deci avem 2 paturi, da? Mari, dar o să dormim cu siguranță împreună pentru că e extraordinar de frig. Ok. O Partea să te primești la bună- mine în pat, nu? Adică... Partea bună e că avem pături electrice. Da. Deci, acum înțeleg de ce. Culmea e că afară e mult mai cald, adică nu te-ai așteptat la asta. Așa, Alex prezintă încolo, avem zona de sufragerie. Avem o sufragerie, dar un pic aglomerat acum că tocmai ce am materializat. Da. Avem aici, dacă vrei să-ți faci machiajul, să te Exact. aranjezi frumos, ai și o măsuță Exact. special dedicată. Avem un balcon uriaș. Ia, hai vină pe balcon. Ok. Mă! Și uite Deci, ce frumos e un avem suita prezidențială. Eu ți-am mi-mi dă o senzație așa de predeal, de Sinaia, de ceva de genul ăsta. Da, când o să zic prețul, o să-ți dea senzația de Vietnam. Baia este totuși cam mică, dar nu contează pentru că prețul este de 37 de lei pe noapte, cu mic dejun inclus. Și acum eu mă gândeam că, în mod normal, nici măcar pe micul ăsta dejun n-am fi dat atât în altă țară, poate pe persoană. Și aici avem, practic, 2 micuri dejun și cazarea. Așa, și să vă mai spun, avem și apă caldă, chiar dacă pare foarte rustic, plus o grămadă de prosoape și doamna, că aici în Vietnam se poartă, ne-a mai dat și o tonă de șampon, periuțe de dinți, chestii de genul, da? Și are șifon. Cred că pentru pe ăla să-l băgăm la cârcotaș. noapte sub plapă, felul ăsta. Are șifon, dar pentru cârcotaș n-avem dulap. Da, n-avem dulap. Deci dacă e vreo problemă a acestei cazări, e asta. Ba Dar da, având în avem. vedere- Asta e aici, Da, să aruncăm exact. toate hainele pe patul Am ăsta. în vedere că noi trăim dintr-un ghiozdan, oricum nu contează. Deci oricum ce părere aveți, sincer? Eu am o părere foarte bună, mai ales că am papuci ăștia și mă simt ca în autobuz. Eu cred că iau suvenir o pereche. Deci sunt papuci aia corecți. Trebuia să mai scrie VIP pe ei, că sunt niște modele cu VIP. Da, și baia e micuță, într-adevăr, nu e cea mai mare, dar doamna a fost atât de amabilă încât, ce a zis?
Că ne-a dat deja drumul la apă ca să se încălzească și să ne facem duș dacă vrem. E ca atunci când te așteaptă la cazare cu aerul condiționat pornit, aici te așteaptă cu apa caldă pornită. Minunat. Iubire, eu zic așa, hai să ne îmbrăcăm Păi rapid, hai! pentru că mie mi-este foarte foame, deci vrem să vă ducem în oraș și doamna ne-a spus de vreo 3 ori, la fel și taximetristul Queen, că astăzi are nu știu ce spectacol prin oraș, nu știu ce, dar beleaua cea mai mare este că avem vreun kilometru de coborât și încă unul de urcat, cu coborâtul mai fi cum o fi, dar la urcat trebuie să facem ceva, că nu o să fie cel mai ușor lucru. Îl chemăm pe taximetristul Queen și ne duce iarăși cu 10 lei. Queen care a zis că mâine vrea să mă ia cu el la băut, așa mi-a zis. Am început să coborâm spre oraș și sunt multe zone din acestea de cazare, tip hotel, butic, așa, da. Oh, uite cât de cozy arată aici, Da, uite-te că înăuntru e ia uite. bradul de Crăciun. Mamă, cât de frumos! Super frumos arată totul. Stai, nu intra, iubire. Nu intru că nu suntem cazați, dar uitați-vă un pic așa cum arată de la exterior. Și pianul. Și pian și tot. Wow! Frumos tare de tot. Serios, că foarte frumos. Aici cred că e și ceva petrecere pe sus, se aude muzică, se aude... Cred că nuntă. Ce să fie? Nuntă, cine? Nuntă, cine știe ce fie, da? Foarte frumoase. Deci prima impresie despre Sapa Valley. Ciao! Ciao! Ne uitam pe aici că este o alee pe care poți să urci aceste trepte și sunt multe doamne din zonele de munte de pe aici care stau și dorm probabil aici și cos. Deci ele aici produc marfa, aici trăiesc, sânceau și toate, a remarcat Iasmin, toate doamnele de aici, de la aceste standuri, erau înăuntru și stăteau așa liniștite și... Nu, eu am văzut o doamnă care dormea și strânsese cortul, deci e clar că terminase programul și dormea, adică nu cred că mai, nu știu. Cine știe, Poate când trecem pe aici o să vedem dacă rămâne aici, dar mi s-ar părea foarte ciudat să rămână să doarmă aici, îți dai seama ce eforturi. Aici pe Bulevardul Central sunt o grămadă de magazine. După doamna asta. Ciao. Doamnele care sunt native din această zonă au și portul tradițional, care este absolut superb. Și pe aici sunt restaurante. Uite cățelul la Iasmin cât de mare au și cățeilor. Wow, ce Deci cățelul pe asta e. mică, ce simpatică e. Vai, copilul ăsta care are un bebeluș. Ciao. Cât de mic e. No, thank you. Ciao, mama, are un copil în spate ăsta mic. Vă dați seama că noi am avut o întreagă polemică pe subiectul ăsta. Dacă era un bebeluș Am în văzut, spate, săracul, el era un bebeluș. El era un bebeluș și căra un bebeluș. Wow, dar ce frumos e și magazinul ăsta. Și câtă culoare. E incredibil ce frumos e. Havana, Mojito Pub. Ia să-mi spuneți de arată aici, mai occidental ca în toate zonele pe care le-ați văzut până acum. Uite-te și tu ce dezvoltare aici avea, frate, în Sapa. Eu, să știi că de mult îmi doream să ajungem în Sapa, dar nu știam că o să fie așa frumos, dar parcă miroase așa un pic din direcția aia încolo, bate un pic așa vântul de China. Se simte un pic. Ia vezi, iubire, că au aici și nightclub. Ia uite ce distracție acolo, cu băieți neîmbrăcați la costum la intrare, care te țin să nu intri, decât dacă ești cine trebuie. Nu mă așteptam să aibă și nightclub aici. Restaurantele arată spectaculos de bine. Sunt foarte curios să văd unde să mă ducă Iasmin. Și mai ales ce o să găsim de mâncare. Aici e? La Sârbesc. La Sârbesc, la Da, taverna așa Sârbului. arată. Așa era. Hello. Sunt cam în... O, dar ce bine arată restaurantul. Avea și oamenii ăștia pe masă. Au oare ciorbă de fasole cu ciolan afumat sau nu avea aici? Da? Un bulz sărănesc. Țin cam în... Dar cum ai găsit restaurantul ăsta așa de frumos? Așa te orientezi tu de fiecare dată? Yes, one. Minority apple, hot. Voiam să vă spun că meniul ăsta e uriaș, e foarte greu să alegi ceva, dar ce am observat studiind mai multe restaurante din zonă e că majoritatea servesc somon și sturion și am înțeles că au niște ferme aici, deci sunt faimoși. Sper să apucăm să mâncăm și noi zilele astea. Problema e că sunt cam scumpe felurile astea de mâncare. În al doilea rând, mănâncă aici multă carne de cal. Am văzut preparată asta la fel în majoritatea restaurantelor. Eu mă gândeam că poate pentru că e foarte frig, cel puțin pentru Vietnamii, consideră că aici e o zonă foarte friguroasă și de aia poate mănâncă așa carne de cal. Și mai servesc rață și am mai văzut inclusiv căprioară și încă ceva, Alex,
Mai ții minte găinile alea de le mai vedeam noi pe la piață, alea negre? Da. Servesc găini negre. Dar care e treaba cu ele? Nu știu, dar am văzut în meniu black chicken, black nu știu ce. Și porci negri. Deci Asta cu porcii negri știu că sunt tăiate. mai avem și noi, da. Dar găinile negre, mereu mi s-au părut ciudate când le vedeam în piață, dar având în vedere că ei specifică găină neagră, îmi imaginez că ar trebui să fie o delicatesă, că altfel ar fi zis găină, știi? Da. Dacă ți era rușine că e neagră, nu mai spuneai că e în meniu. Nu face discriminare, nu? Da. Mă rog. Așa vine hot? Ok, yes. Let's try. Thank you. Cam în... Vai, deci... Încă ceva, vai, deci cum miroase. Încă ceva interesant ce am găsit în meniu, apropo de faptul că noi spunem că aici e atmosfera aia de iarnă de la noi, vin fiert. Și am găsit vinul fiert al nostru, ăla roșu, cu scorțișoară și așa, dar am găsit vinul minorității, așa se numește, vinul comunităților etnice de aici, care se face cu vin de orez fiert și cu suc de mere. Incredibil. Da, și cu scorțișoară. Mamă, ce bine miroase scorțișoară și măr. Wow! Vrei să gusti tu primul? Da. Că eu doar vorbesc și mie să nu mă ard. Ia! Sunt și prea entuziasmată, sigur mă ard. În primul rând, mie mi se pare foarte interesant că e într-un pahar din ăsta cu picior, adică sunt obișnuit de obicei să beau chestii reci în asemenea tip de pahar, nu calde. Mi-e și teamă să nu se spargă, sincer, așa că mai repede să-l beau decât să se spargă. Wow. Dar miroase bine. Miroase țuică fiartă, Mere. cu mere, da, și cu un pic de Crăciun, așa. Zici că vine moșul. Zici că acum vine, intră moșul pe aici, îl simt că vine din spate, nu? Da? Nu știu, Vine sper să moșul. vină. Ia. Nu poți să vezi, deci efectiv te amețești de la aburi. Mamă, cred că e cea mai bună chestie pe care am Nu cred, dă încoace. Se confiscă. Dă încoace, dă înapoi. Pe Cam cuvântul mică meu, Doamne, porția, deci- dacă e așa bună, cam mică. Deci, bine, poți să bei cu încredere, dar mi se pare una dintre cele mai bune Îți chestii. auresc ochelarii. Știu, ți-am zis, deci e o provocare până e prima gură, pentru că... Ia, hai zi. Nu știu ce Nu? să zic. E deci vinul pentru că e din orez, e dulceagă așa din start. Nu-mi dau seama de vin. Se simte ca și cum ar fi vinul ăla. Și la noi uneori am văzut că mai fierbeau pe la târguri vin alb. Da, dar și cu Dar e scorțișoare. foarte bun pentru că are și sucul ăsta de mere înăuntru Da. și atunci e ca și cum mai bea o prăjitură. Nici nu simți alcoolul. Deci Da. în afara aburilor Da. pe care îi simți foarte tari când te apropii să bei, când bei nu mai simți alcoolul. Bun, deci am exagerat cu ceva când am spus că e una dintre cele mai tari chestii pe care am băut vreodată în viața mea. Nu, e foarte bun. Cred că mai luăm unul. Am zis în viața mea că noi de obicei ce bem în viețile noastre. Și, practic, Iasmin, viața ei, viața mea și viața mea e viața ei. Un da, două. Arde puțin. Nu, hai, mai dă unul. Băi, dar putem să luăm la fel sau să luăm mai era și altceva? Îl au pe la roșu, clasic. Să-i cerem pe roșu? Păi la roșu e mai scump. Hai să-l bem și pe la roșu. Mamă, dar ce prăjită e nuca de coco, săraca. Ce-a pățit? Wow, deci uite ce a venit aici, Iasmin. Deci o nucă de cocos, țin ca mân. Deci o nucă de cocos care cred că a fost reutilizată. Au ars-o. Mamă, dar În ce poze bine arăta mai verde. Da? Păi e verde aici dacă te uiți. Dar uite de ce Nu, bine mă arată. refer, nu arăta așa neagră pe exterior. Da. Foarte bine arată. Păi probabil că au ținut un fac mai bine ca să se încingă, știi? Asta e ideea. Dar arată super bine, iar la interior este acest curry de porc. Vă dați seama ce savoare e aici? Ce vrei de la mine? Nu. Nu-ți dau. E genial curry-ul ăsta de porc. Carnea e foarte bună. E porc negru sau alb? Nu știu care o fi, dar e foarte bun. Eu asta am crezut prima oară că este dovleac, dar surpriză. Morcov. Este morcov. Uitați-vă cât am morcov. Imens. Nu arde? E sabur din el. Pare că arde, dar nu arde. Este iluzie. E foarte bun. Și prezentarea demențială. Îmi place. O să stau și ție dacă ești cu mine. Mamă, ce bine arată iubirea la tine. Asta e tot sau mai e ceva? Asta e tot.
Cam dezamăgitări. La mine nu Las vine ca core. Melucă. Asta e, atâta s-a putut. Mă așteptam mai mult, pentru că fiind un preparat vegetarian care costă aproape cât un preparat cu carne, măcar să vină cu orez, dar asta e. Măcar să fie bun. Da, arată bine să știi. În cazul în care vă întrebați ce mi-am luat, este tofu fiartă cu vinete. Iar gustul e bun, adică tofu e destul de bună, sincer. Și vinetele la fel. Singura mea dezamăgire că lumea spunea că porția mai mare și mi-aș dori să aibă mai multe vinete. Le-am numărat, sincer, sunt vreo 6 bucățele. Bucățele, ești măcar bucăți. Păi da, 6 bucățele atât. E bună, acum asta e. Lasă bine că măcar la comanda vinului a fost exact ce trebuie. Vinul e bun. Vinul e bun, dar și mai bun este de vine nu, ia uite. A venit Moș Crăciun, ia uite. Thank you. Am zis că e momentul să beau și eu vinul roșu, să vedem dacă seamănă cu ăla nostru. La miros seamănă, aș putea spune. Mai că e foarte încins. E foarte bun. Chiar e deosebit. Simt așa atmosferă crăciunească. Chiar îmi place. Seamănă cu la românesc sau nu? Da, seamănă cu la românesc. Mai ales că aici are și o portocală. E exact ceea ce noi știm. Da? Da, îmi place. E chiar dulceav, exact ce să știm. E super ok. Dessert. Oh, thank you very much. If you feeling good food, can you review it on the Google Maps? Yes. Ok, Yes. Or you thank are you. TikToker? Or you are YouTuber. YouTube. Ok. YouTuber. E, uite mă, Iasmin, ne-a adus și desert, pentru că în viața asta întotdeauna există un echilibru. Iasmin a spus că astă seară a fost cam cea mai ridicată notă, 460.000, deci vreo 75, Cam așa. 75 de lei. Dar am primit și acest desert, adică să nu zici tu că... Și asta se contrabalansează cu cazarea pe care o plătim. Vă reamintim, 30 de lei pe noapte cu un mic dejun, da? Deci, 30 de lei colo cu 70 de lei aici, ce să facem? E ca și cum ne-ar costa cazarea 100 de lei, ceea ce tot ar fi decent. Și am avea demi-pensiune. Ai văzut? Deci toate sunt la locul lor, nu poți să zici.
Sapa este o destinație în care ai multe activități de făcut, în special plimbări prin plantațiile de orez și prin satele din apropiere. Oamenii vin aici în principal pentru traseele de trekking, care sunt ușor de parcurs și îți arată atât peisajele cât și viața locală. Când vremea e bună, merită să vizitezi și Moana, loc cunoscut pentru zonele de fotografii și pentru panorama asupra văii. Din păcate, noi nu am avut parte de vreme prea bună, a plouat în fiecare zi, așa că nu am putut merge pe trasee, dar ne-am bucurat de atmosfera orașului, atât ziua cât și seara. Străzile sunt animate, cu multe restaurante și cafenele, iar într-una dintre serii am ajuns chiar și într-un club, total întâmplător, pentru că ne-am făcut câțiva prieteni. A fost interesant să vedem cum petrec vietnamezii și a ieșit o experiență diferită față de ceea ce ne așteptam. Episodul cu clubul e disponibil pentru membri. Oameni buni și frumoși, am plecat din Hanoi, am ajuns în Sapa, o zi absolut memorabilă. Ați văzut ce s-a întâmplat, ați fost alături de noi tot timpul și sperăm din suflet că v-ați simțit foarte bine. Noi cu siguranță am făcut-o cu toate provocările pe care le-am întâmpinat. Înainte să închidem acest vlog, vrem să vă rugăm din suflet să ne dați like, subscribe, un comentariu și de curând hype. Și până data viitoare, Iasmin vrea să vă spună ceva. Pa, pa!